Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind, în momentul de față, dar și în următoarele ore, maxim câteva zile din momentul în care vezi această citire. Hai să vedem, dragii mei, despre ce este vorba. Bun. Văd aici o hotărâre pe care ai luat-o împreună cu cineva. Simt o legătură foarte puternică pe care tu o ai în momentul de față cu un prieten, cu persoana iubită, cu cineva anume. Hai să vedem despre ce este vorba. Este și o relație aici în care există multă posesivitate. Văd aici o conexiune cu zodia Fecioară, pentru unii dintre voi, bineînțeles. Văd o persoană care studiază, care analizează o situație. Fie tu analizezi această relație, analizezi de ce anume nu apare cineva, vrei să afli mai multe despre acest om sau despre această situație profesională. Să vedem. Regele de bâte, pentru tine o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Văd aici că ești foarte preocupat de partea practică a vieții. Ai foarte multe activități de făcut în momentul de față. Sunt activități mature, în privința cărora ai deja o experiență foarte mare, dar văd și faptul că ești foarte mult influențat de către un personaj din viața ta, foarte energic, plin de viață, iubitor, petrecăreț. Pentru unii văd o influență mare legată de o afacere. Cealaltă persoană, pajul de cupe. Aici ai legătură cu o persoană sinceră, dulce, iubitoare. Văd noi persoane în jurul tău sau noi emoții pe care cineva le are. În inima ta, faetonul, o conexiune cu zodia Rac. Văd un succes pentru tine din punct de vedere personal sau un drum important pe care îl faci. Aștepți pe cineva să-ți vină în vizită. Ești foarte sigur pe tine. În exterior, 5 de cupe. Ai legătură cu cineva care are parte de o supărare în momentul de față. Se uită doar spre partea goală a paharului. Cineva care trece printr-o despărțire sau o persoană care are o supărare foarte mare, dar supărarea asta ține de viața personală cumva. Regina de spade, wow! O conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ești foarte bine organizat în momentul de față, știi foarte bine ce vrei. Regina de spade este cea care impune, este cea care spune lucrurilor pe nume. Unii puteți avea legătură cu o instituție publică, cu o firmă, cu niște acte. Cealaltă persoană, regele de cupe. Bun, o conexiune pentru unii și cu o zodie de foc. Leu, berbec, săgetător. Dragilor, până aici sunt doi regi, deci două părți masculine implicate în povestea asta. Este cineva aici în jurul tău, foarte sensibil, emoțional, o persoană care se uită mult spre trecut, care are niște probleme personale sau probleme de sănătate. Poate să fie cineva care consumă multe lichide. Da? Să vedem ce urmează în situația asta, 3 de spade. O dezamăgire, da? Ceva nu convine unor persoane sau unei persoane în jurul tău. Hai să vedem în continuare pentru tine diavolul, o conexiune cu un Capricorn, dar și multă pasiune pe care o vei avea în legătură cu o persoană, multă dorință pe care o vei avea în legătură cu o situație. Apoi avem 6 de spade. Uite, cineva face un drum către tine sau cineva are de făcut un drum important în următoarea perioadă. În inima ta, 6 de bâte. Uite, eu văd o bucurie mare pentru sufletul tău.
Trebuie să clarificăm neapărat treiul ăsta de spade. Văd o bucurie mare pentru tine. Ai parte de o victorie pentru inima ta. O victorie în cercul de prieteni. Să vedem. Cealaltă persoană, moartea, ok? O transformare și o conexiune cu un scorpion. Aici este cineva care va avea sau are niște sentimente foarte puternice față de tine, dar în același timp văd că trece prin niște schimbări majore din punct de vedere personal. Regina de bâte, din nou o conexiune cu o zodie de foc, dar aici avem regele de bâte, regina de bâte. Ai legătură aici cu o persoană care crede în tine, care te încurajează pe tot ceea ce faci. Pentru unii văd și o conexiune cu o rivală, da? Dar simte energia cuiva care se simte foarte atras, pur și simplu, și vine către tine. În mintea ta, pajul de monede, un succes financiar. Văd că în următoarele ore vei studia ceva, vei analiza o situație. Hai să vedem 3 de spade, că e ciudată energia lui 3 de spade. Are legătură cu o persoană care gândește foarte mult, dar care nu acționează. Tu ți-ai făcut niște gânduri ca femeie și acestea poate nu se adeveresc fix cum te-ai gândit tu. Poate sunt cumva diferite. Unii văd aici că aflați de un prieten care are niște probleme și chestia asta poate să afecteze relația. Da, uite, pentru că văd o persoană puțin geloasă. O persoană care suferă aici pentru un final, pentru ceva anume. Și hai să vedem în continuare 2 de spade. Aici văd o decizie importantă pe care cineva o are de luat. Sau văd o lipsă de comunicare la un moment dat. Cineva trebuie să stea să te gândească. Pentru tine, 2 de bâte, se pare că tu privești situația asta în perspectivă aici. Și îți vei face niște planuri pentru un termen mai lung. Mai văd niște călătorii pe care le vei face sau poate ai legătură cu zona de online. În inima ta, cavalerul de bâte, uite, foarte mult entuziasm văd aici, foarte multă atracție față de o persoană. În mintea ta, cavalerul de spade, wow! Păi aici se pare că vei afla o veste care te va agita așa puțin. Da? Apoi avem 10 de bâte. Urmează o perioadă foarte aglomerată pentru o persoană dragă ție sau văd aici pe cineva care duce în spate o povară foarte mare. Soarele, totuși văd bucurie. Cineva se bucură de prezența ta. E ca și cum îi dai energie acestei persoane. O conexiune cu zodia leu pentru unii și mai avem 5 de monede. Da. Cineva aici să știi că se va simți abandonat, singur sau cineva care va avea probleme financiare. Mai văd. Văd aici o parte masculină care se gândește la un drum și la o căsnicie, la o colaborare pentru alții. Și nu știe cum să spună. E ca și cum te invită cineva undeva și tu vorbești prea repede sau reacționezi prea direct. Văd aici o bucurie neașteptată. E ca și cum cineva renunță la un anumit lucru și vine către tine. Mai simt mai multe persoane implicate pentru alții dintre voi. Și văd o surpriză aici destul de ciudată din partea unui inamic sau din partea unei persoane care se bagă în această situație. Hai să vedem ce o să fie. Văd aici o discuție online, da? Deci un mesaj, un apel telefonic.
Văd o prietenie foarte strânsă. Uite, legată de un bărbat mai în vârstă, de un șef, de o persoană importantă din viața ta. Uite, vei primi o veste, poate de la acest bărbat, care inițial nu-ți va plăcea, dar este vorba despre o persoană mai în vârstă, care se află într-o situație dificilă de foarte mult timp și care evita să ia o decizie. Da? Uite, pentru că aici, pentru tine, mie mi-apare un suflet pereche, o creștere spirituală, un suflet geamăn, mai bine spus. Deci cineva care îți seamănă foarte bine, poate e o persoană cu care te înțelegi bine, aveți aceleași idei, aveți aceleași gusturi, dar e ceva ce se întâmplă foarte rapid. Și în jurul tău să știi că urmează să ai o surpriză. O surpriză. Și mai văd aici o relație dintr-o altă viață, adică ați mai fost în altă viață sau ați avut alte conexiuni. Uite, cineva care îți propune ceva sincer. Pentru domni, poate să fie o femeie mai tânără sau o femeie care se simte atrasă de voi. Veți rămâne surprinși prin aceste discuții pe care le aveți. Și într-un timp foarte scurt, repet, lucrurile aici se schimbă. Simt că cineva pleacă sau cineva se simte abandonat. Mai ales cei care vă aflați într-o situație de triunghi amoros, adică nu știți pe cine să alegeți. Aici văd că cineva pleacă, cineva va abandona corabia, abandonează această situație. Și mi-apare altcineva. Fie persoana asta este părăsită și vine către tine. Aici se spune clar să fii puțin răbdător, pentru că fie omul ăsta la care te gândești tu are niște probleme, fie pe de altă parte văd că e posibil să fii ceva mai acid, să vorbești repede, să reacționezi cumva impulsiv și e posibil să sperii pe cineva. Deci sfatul cărților este să iei lucrurile încet și sigur dacă apare cineva nou. Pe de altă parte, posibil să apară cineva și să spui gata, am încheiat relația sau uite, mi-am găsit un alt loc de muncă, renunț la ăsta, că nu mai are sens. E prea bun locul respectiv de muncă. Da, pentru că, uite, pentru unii văd aici o relație falsă. Și uite ce noroc ai tu într-o conversație. Un noroc foarte mare. Te vei agita puțin pe această discuție, dar până la urmă rezolvi lucrurile. Mai vreau un ultim mesaj din partea cărților Oracol pentru tine. Wow, a sărit o carte pe jos. Uite, ai un mesaj surpriză. Sau mai simt să-ți spun să-ți verifici mesageria, să-ți verifici e-mailul, că e posibil, da, să ai acolo un e-mail pe care nu e citit. O reacție ciudată din partea cuiva. E o persoană care te provoacă cu un mesaj, văd aici. O persoană care te provoacă cu un mesaj. Poate să fie un șef sau o persoană importantă din viața ta care ți-am spus că are niște probleme și e nevoie să fii puțin răbdător sau răbdătoare. Asta dacă se merită. Dacă nu se merită, sunt semne să ții bagajul și să pleci de acolo. Ce e cu mesajul ăsta? Este un mesaj legat de libertate. Deci, poate tu, la un moment dat, te enervezi și spui gata, dau mesaj și îmi dau demisia. Dau mesaj și închei prietenia, închei relația asta.
Poate să fie și o invitație pe care cineva ți-o face la o plimbare, da, sau la un drum. Bun. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal, funcție gratuită pentru toți și, de asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.